Există locuri pe care le vizitezi o singură dată și există locuri în care simți că trebuie să te întorci. Pentru noi, Naxos este unul dintre ele. Am revenit în Naxos după câțiva ani, într-un loc care ne-a rămas în suflet. La 10 dimineața, în Alico, încă era liniște completă. Se auzeau doar valurile și briza mării printre cedri. Așa țin minte că mai fost aici. Mulțumim frumos, Naxos. Ai fost minunat. În unele destinații nu revii pentru că n-ai văzut tot. Revii pentru că acolo te simți și te-ai simțit bine. Satul Filoti și vârful Zas. După prima zi petrecută în Mykonos, căutam altceva. Mai puțină grabă, mai puțin zgomot, mai multă liniște. Am luat autobuzul până în port și apoi vaporul până în insula Naxos. Pentru noi, Mykonos a fost doar poarta de intrare în arhipelagul Cicladelor. Sunt multe zboruri low cost până aici, iar cu feribotul ajungi într-o oră pe insula Naxos. Dacă ajungeți în Mykonos și mergeți spre portul nou, autobuzul public costă 5 euro de persoană, plată doar în numerar. Programul nu este întotdeauna foarte clar, așa că cel mai simplu este să întrebați gazda sau un localnic. Prima dată am ajuns aici în 2021. Pe atunci filmam foarte puțin și trăiam mult mai altfel călătoriile. 4 ani mai târziu ne-am întors să vedem dacă locul ni se mai potrivește la fel. Bye bye, Mykonos.
Din port ne-am luat direct mașina pe care o rezervasem la o agenție locală găsită pe Google Maps. Pentru noi a fost cea mai practică variantă și am plătit aproximativ 30 de euro pe zi. Cazare la vreo 440 de euro pe 8 nopți în insula Naxos. Super curat, frumos, nou, mașini de spălat, mi-am lăsat și detergente. Se încadrează în bugetul de 60 pe noapte. Acolo jos, noi, apartamentul din dreapta. Rezervație de Cyprus. Plaja tot așa era. Nici n-am apucat bine să ne lăsăm bagajele, că am fugit direct spre plaja noastră preferată. Ora 7 seara, a plecat toată lumea, putem filma și noi. Cum îți place? Vrem să stăm săptămâna asta, să ne doară toate. Știam deja unde vrem să ajungem. Nu alergam după obiective noi. Voiam să vedem dacă locurile care ne-au rămas în minte după 4 ani încă ne transmit același lucru. Cum vă place la Sfânta Ana? Așa de nudiște, de lângă bisericuță, tot aici a rămas. Am locuit aici în 2021, așa e. Avem și un film aici cum dansăm aici în față. S-a renovat acum 1 an și jumătate, arată minunat. Să vă pun link-ul în descriere. Foarte frumos, o investiție mare și se pot închiria penabile în afara sezonului, 60 de euro, super cameră. Ne întrebam dacă proprietarul își mai amintește de noi. Fiul lui era acum noul proprietar. A fost foarte amabil cu noi și ne-a prezentat câteva camere. Ne-a zis să-l sunăm direct pe el când mai revenim. Arată drumul spre plajă. Plaja Kedros, Hawaii. Diferite denumiri. Am aflat și cum se cheamă rezervația. Rezervație de cedru.
vis-a-vis insula Paros. Este drumul spre plaja noastră. Trecem. Tip. Aici e plaja mixtă și textile și chiloți și fără. Noi mergem mai departe, acolo unde e exclusiv fără. Grecii mai stau cu cortul, plajă, deci trebuie să oprim filmarea dacă este cineva. Cum îți place plaja noastră? Este lume? Nu prea. Bate un pic vântul, dar e chiar briza aia plăcută. Așa că e plăcută cu briza asta. Și am ajuns. Ne echipăm. Da, cel mai ieftin costum de baie, costumul de baie din piele naturală. Nu ți ocupă loc nici în bagaj. Și nu stai cu el ud după ce ieși din apă de tine. Senzația foarte plăcută. Să filmez un pic până nu se umple de lume la 10 dimineața. Asta e plaja noastră. Laura își face exercițiile de respirație. Unele locuri își păstrează farmecul indiferent câți ani trec. La Alico am avut exact aceeași senzație de libertate pe care o țineam minte din 2021. Cum e apa?
Asta e cedru. Chiftele de pui, un pic de orez, cartofi, torș, salată și vin de partea gazdei, ceva roze, vin de casă. Am urcat un pic și la munte. Vedem cariere de teatru de acolo în depărtare. Grecii cântă, copiii. Smochine. La final de august, început de septembrie. Casele de munte în Grecia sunt așa, construite în pantă. Viață tihnită în satele din Grecia. Cred că a fost ceva Parastas și satul unde venim. Ceva castel, ruine venețian. Fundal sonor, prietenele noastre, cicadele nelipsite. Concert permanent. Și asta e castelul venețian, un pic în ruine. Nelipsitele biserici cu cupola albastră, chiar lângă castel. Trasele de hiking în Grecia sunt notate așa, cu alb și roșu și numere. Pisicile, sigur, peste tot. Și pisica cea mare aici. Și se vede marea și insula Paros în depărtare. În 2021, când am mai fost pe Naxos, tot așa un hiking și era o bisericuță unde am tras clopote. Astăzi nu suntem echipați de hiking. Mai aduce aminte cum a fost urcarea pe munte? Greu așa, căldură mare. Carierele de marmură. O bisericuță. Mai tragem o dată clopotele. Nu. Hai, na, că e tradiție pe Naxos. Renumitele cariere de marmură din Naxos. Cum am ajuns mai aproape. Plantații de vin. E mai răcoare aici sus la munte.
În depărtare se vede insula Paros, după deal aeroportul și orașul Port. Atât din vânt. Sper că se aude. Coasta estică e mult mai muntoasă și abruptă. Toți grecii ne-au recomandat pentru plaje și mare pe coasta vestică. Chiar dacă n-ai fost aici în 2021, n-am putut rata o vizită pe Rantos. Și atunci ne-am întrebat dacă doar plajele ne-au făcut să iubim Naxos, sau dacă răspunsul se găsește și prin satele în care viața curge într-un ritm firesc. Produse tradiționale, vin, miere, crasii, vin, meli, miere, muză. Biserica, iubită de stânga și terasa. Frumos loc aici. Eu mănânc porc suvlache cu cartofi prăjiți, iar lenții mieluți. Miel cu vinete și apă din partea casei. Și La taverna priveliște. Platanos. La taverna Platanos. Taverna Platanos chiar este în Platan, în fața bisericii și acolo mesele unde am mai filmat. Să avem poftă bună. E un fel de musaca, carne de miel, vinete, ceva brânză. Scria Gruyère de Naxos. Foarte interesant, dar e foarte gustoasă. Gyros, porc. Place? Cu cartofi prăjiți. Se cheamă Platanos din cauza platanului ăsta din fața bisericii. E foarte drăguț și bună mâncare. Totul a costat 27 de euro și am lăsat 30 cu bacșiș cu tot. Străduțe înguste într-un sat drăguț de munte. Zicea un ghid mai devreme că au construit satul ăsta să se ascundă de invadatori, probabil otomani. Având carierele de marmură aproape, toate scările din satul ăsta sunt construite din marmură. În zilele următoare aveam să descoperim că unele locuri rămân aproape neschimbate, iar altele te fac să le privești cu alți ochi. Eu așa țin minte că mai fost aici.
satul Filoti și vârful Zas. De acolo, prin spatele lui am urcat și am coborât prin partea cealaltă. Era în 2021. Poate că asta ne aduce înapoi pe unele insule grecești, nu pentru că s-au schimbat puțin, ci pentru că, atunci când revenim, descoperim că noi le privim altfel. Vite plini de pierzere ulițele satului. Filoti, sătucul drăguț și micuț la poalele muntelui Zas. Și Laura a simțit nevoia pentru un pic de dulce. Mititica de ea. Lemon pie, deci nu portocalopita, și ciocolată. Și ciocolată pita. 3,50 fiecare. Am căutat răspunsul la curiozitatea noastră. Naxos s-a schimbat? Oare locurile care ne-au rămas în minte mai aveau același efect asupra noastră ca acum 4 ani? În 2021 alergam să vedem cât mai multe locații. Acum parcă ne bucurăm mai mult să stăm, să ne odihnim și să savurăm fiecare loc. În fiecare dimineață vedeam oameni care își beau cafeaua fără să pară că se grăbesc undeva. După câteva zile, fără să realizăm, am început să facem și noi la fel. La începutul acestui episod, spuneam că există locuri în care simți că trebuie să te întorci. Acum credem că știm și de ce. Felul în care oamenii trăiesc aici. Plecăm cu amintirea unei insule unde oamenii nu par să se grăbească nicăieri și unde fiecare zi are suficient timp pentru tot ce contează. Poate că nu putem lua Naxos cu noi acasă, dar putem încerca să păstrăm puțin din ritmul ei. Ceva elicopter, ridică apă. Este incendiu pe undeva. Aliagora, vechea piață. Mulțumim frumos, Naxos. Ai fost minunat. Mykonos e un pic mai scumpă, 90 de euro pentru o singură noapte. Dar ai tot confortul.
ceva ruladă de porc, ceva brânză, gen telemea, foarte, niște arome foarte interesante. Și Pui, cu ce? ardei roșu, ardei verde, ciuperci, yellow cheese și are ceva condiment foarte bun. Poftă mare!